Cum te așezi, vin lângă tine. Una nasa, șoro! Alecada, vina, amarom weekend. Cam așa are loc schimbul de substanțe interzise în Atena. Vreau să rețineți acest tânăr care cerșește aproape complet dezbrăcat pe stradă, pentru că până la sfârșitul clipului va fi îmbrăcat complet. Haideți să vedem care e treaba, de ce merg oamenii cu rucsacul în față și aici. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit în Grecia, mă aflu în capitala țării, iar în vlogul de astăzi o să discutăm despre țepe, despre excrocherii, așa că rămâneți până la final pentru că o să aflați cum puteți rămâne fără bani sau fără alte bunuri personale în cazul în care ajungeți aici, iar dacă nu aveți în plan să vizitați Grecia, aceste lucruri vă pot fi de folos și în alte țări pentru că acești excroci acționează aproximativ la fel peste tot în lume. Dacă vi se pare interesant ceea ce facem, dacă vi se par utile informațiile, nu uitați să dați un like acestui clip și să vă abonați la canalul de YouTube dacă încă nu ați făcut-o, pentru că este gratis și pe noi ne ajută foarte, foarte mult. O să luăm centrul orașului La Paz pentru că marea majoritate a infracțiunilor aici se întâmplă, în centrul orașului, iar în tot acest timp o să discutăm despre aceste excrocherii. Am o listă cu 11-12 lucruri de care trebuie să vă feriți sau lucruri pe care trebuie să le aveți în vedere în momentul în care plecați într-o vacanță. Atena este renumită în întreaga lume pentru istoria sa antică, bucătăria mediteraneană și atmosfera vibrantă. Fie că ești un pasionat de cultură sau vrei doar să te distrezi, acest oraș le are pe toate. Cu cât un oraș este mai turistic și numărul excrocilor crește, este inevitabil din câte se pare. Începem cu furturile mărunte și hoții de buzunare. Atena este plină, pe lângă asta Grecia este în top 5 atunci când discutăm despre hoții de buzunare în Europa. Ne aflăm în piața Monastirachi, locul unde au loc furturi din buzunare în fiecare zi. După cum vedeți și în aceste imagini, foarte mulți copii de origine romă trimiși la înaintare. Cum te așezi, vin lângă tine și sunt cu ochii pe buzunarele tale, așa că trebuie mare atenție. Cu cât un loc este mai aglomerat, cu atât este mai periculos, așa că este indicat să vă țineți rucsacul în față. Știu, foarte mulți veți spune că eu îmi dau seama dacă îmi introduce cineva mâna în buzunar sau în rucsac. Ei bine, nu este așa. Furturile mici și hoții de buzunare sunt o realitate nefericită și în Atena. Poliția greacă a luat măsuri pentru a reduce acest tip de activitate criminală. Cu toate acestea, este important să fim conștienți de riscuri și să ne luăm măsuri de precauție, pentru că prevenția este cea mai importantă. Fiți atenți, tocmai discutam despre hoții de buzunare. Am dat peste câțiva polițiști care percheziționează câțiva domni. Trebuie să fim atenți atunci când vizităm obiectivele turistice importante, când suntem cu ochii pe monumente, pentru că în momentul în care noi suntem cu ochii pe sus, hoții sunt cu ochii pe noi. Practic ești văzut ca o pradă, așa că mare atenție în autobuze, la metrou, în stațiile de metrou. Când vine vorba de hoții de buzunare, marea majoritate sunt copii de etnie romă. I-am văzut peste tot, acționează în grup 2-3, au și instrumente muzicale, cum sunt cei doi pe care îi vedeți acum în imagine, cei pe care i-a gonit poliția mai devreme. Vin la tine să îți cânte o melodie, iar tu accepti pentru că îi vezi micuți, ți se face milă de ei, iar în acel moment, în momentul în care tu ești atent la ei, prietenii lor pe la spate îți golesc buzunarele. Aici vreau să mai specific un lucru. Sunt foarte multe persoane de etnie romă, atât tineri cât și persoane mai în vârstă care fură, cerșesc pe străzile din Atena. Toți cei cu care am interacționat eu nu cunosc limba română sau așa mi-au lăsat mie să înțeleg. Aveți mare grijă în momentul în care stați la acest tip de terase pentru a servi o cafea sau altceva. Nu vă lăsați telefonul, portofelul sau alte lucruri de valoare pe masă, chiar dacă voi sunteți lângă ele, pentru că dispar, uite așa. În această zonă avem foarte multe magazine, este ca un fel de bazar, aș putea spune. Foarte multe suveniruri, articole vestimentare și nu numai. Am dat și peste un anticariat, chiar în apropiere de piața Monastirache. Să știți că toate aceste excrocherii despre care discutăm în acest vlog nu sunt luate la întâmplare de pe internet. Există o evidență a poliției. Cele mai multe apeluri la numărul de urgență și cele mai multe intervenții au fost pentru furturi. Acestea sunt pe primul loc aici, după care urmează celelalte. Eu vi le prezint într-o ordine aleatorie. Îi cere mâncare, mai că nu îi ia sandwich-ul din față. Bola
domnul care cântă. Trebuie să fiți foarte, foarte atenți și la aceste domnișoare care vând flori, care vând trandafiri, pentru că nici aici nu e ceea ce pare. Nu mai discutăm despre faptul că cer prețuri astronomice. Domnul de mai devreme a plătit 10 euro pe un fir de trandafir. 10 euro, mi se pare exagerat. Se întâmplă. Pe lângă asta, lucrează în grup, te înconjoară, văd în primă fază că ai bani în portofel, ținta lor este portofelul sau lucrurile de valoare pe care le văd. Una nasa, șoro! Gata, vina, am arom weekend azi. Erau spăriate fetele pentru că le-am strigat combinația. Acesta este și motivul pentru care țipau la mine ceva mai devreme, le-am stricat combinația pentru că chiar dacă domnul cumpărase un fir de trandafir, plătise 10 euro, bine, ele își justifică această sumă mare, spun că nu au ce mânca, au o familie foarte mare, au mulți frați, surori, părinții nu lucrează, au probleme de sănătate și chestii de genul acesta. În fine, omul cumpărase trandafirul, după care fetele au văzut că domnul e naiv, că are bani și insistau să mai cumpere un trandafir, după care au venit mai multe, l-au înconjurat, iar în momentul în care au văzut că filmez, s-au enervat și au plecat, pentru că nu avea cum să-i mai fure portofelul. Acestea sunt fetele care vindeau flori mai devreme, sunt toate așezate pe bordură, înconjurate de poliție. Incredibil cum stau oamenii pe străzi, dezbrăcați, ireal. Tot ei sunt cu gura mare, sunt deranjați de faptul că nu sunt lăsați să-și facă treaba. Este urât să vezi astfel de lucruri într-un astfel de loc. Până la urmă a trecut poliția pe aici și l-a pus să se îmbrace, mi se pare normal. Mii de turiști trec zilnic pe aceste străzi. Cam așa se face traficul de droguri. În centru, ziua în amiaza mare, foarte mulți tineri au înconjurat dealerul. Cred că sunt 20 de tineri, pe puțin. Cam așa are loc schimbul de substanțe interzise în Atena, dar despre asta o să discutăm într-un clip separat, pentru că sunt foarte multe lucruri de adăugat aici. Găsim două cartiere în acest oraș renumite pentru așa ceva. Mi-am luat cazare acolo pentru a lua pulsul zonei și cred că săptămâna viitoare va veni un clip extrem de interesant de acolo. Iar la, să zicem, 100 de metri avem poliția. Da, e incredibil. Și această zonă este foarte frumoasă, foarte interesante acele haine deasupra. Vor fi puse la uscat sau așa sunt ele? Nu, cred că așa sunt, pentru că nu par proaspăt spălate. Mie unul mi se pare ireal să văd atât de mulți hoți în condițiile în care este poliție peste tot. La prima vedere ai crede că ești în siguranță pentru că ești înconjurat de poliție, este poliție aproape peste tot, dar nu. Hoții sunt mai mulți, sunt mai mici și iuți de mână. Să fiu sincer, nici în Roma nu am văzut atât de multă poliție. Aduc în discuție Roma pentru că în vara trecută am fost acolo și am făcut clipuri. Știu că sunt foarte mulți hoți de buzunare și în Roma, dar ce am văzut aici parcă depășește puțin. Cred că Atena este, dacă nu peste Roma, la egalitate în ceea ce privește furtul din buzunare. O înșelătorie populară în Atena funcționează cam așa. Un localnic se apropie de dumneavoastră și vă mânează aparatul foto pentru a-i face o poză, iar în momentul în care îi returnați camera, o scapă intenționat pe jos, învinuindu-vă că i-ați stricat și cerându-vă bani, așa că aveți mare grijă pentru că nu ați vrea să intrați într-o astfel de încurcătură din care este foarte greu să ieșiți, pentru că dacă nu aveți martori sau nu sunt camere prin jur, este ceva mai dificil. Pe lângă asta, fiți siguri că omul a ales o zonă în care știe că are acoperire 100%. A pornit și această fântână, fix după ce am terminat de zis. Repet, nu are rost să vă mai prezint aceste zone pentru că am făcut-o deja în primul clip din Atena. Dacă nu l-ați văzut, o să vă las linkul în descriere pentru că merită să aruncați o privire. Ireal cum sunt acești oameni peste tot. Țeapa cu găinațul de pasăre, ați auzit foarte bine, haideți să vă spun cum funcționează. În timp ce vă plimbați pe străzile Atenei, cineva aruncă cu puțină pastă albă pe umărul dumneavoastră
iar intenția naturală este să vă uitați în sus, crezând că v-a murdărit o pasăre. Dintr-o dată un localnic prietenos se oferă să vă ajute, face asta în timp ce înjură păsările care au creat mizeria, iar în timp ce vă ajută, vă golește buzunarele. Ce surpriză, nu? Fiți atenți la următorul tip de excrocherie, pentru că mie unul mi se pare extrem de interesant. Este gândit în așa fel încât cazi în plasa lor foarte ușor, fără să-ți dai seama, practic. Totul are loc pe străzi ca aceasta, super aglomerate. Este vorba de una sau mai multe persoane care cântă, de obicei, la un instrument muzical și au în față o ceașcă sau un pahar micuț cu monede false, fără valoare, iar tu mergi liniștit pe stradă, te uiți în stânga, în dreapta, pentru că te plimbi, ești turist și lovești fără să vrei, fără să-ți dai seama paharul, răsturnându-l într-un astfel de loc. În momentul în care te apropii de ei, excrocii te urmăresc și împing ușor păhărelul către picioarele dumneavoastră, forțându-vă oarecum să dați peste el. Vă spun că i-ați răsturnat munca de o zi în canalizare și că va trebui să-l răsplătiți, să-i dați banii înapoi sau să-i oferiți ceva la schimb. De cele mai multe ori, cei care practică aceste jocuri sunt copii, pentru că vor să apeleze la latura sensibilă a omului, dar în spatele lor sunt adulți în toată firea, așa că aveți grijă. Aveți grijă în sensul în care nu trebuie să picați în această plasă. Uitați-vă cu atenție la banii pe care i-ați răsturnat dacă e să fiți într-o astfel de situație. Acolo unde este posibil, pentru că v-am spus, sunt plasați exact lângă acele guri de canalizare, în așa fel încât banii să ducă în canalizare și să nu aveți cum să vă dați seama dacă sunt sau nu falși. Atena nu este singurul loc unde este practicat acest sport, se mai întâmplă și în Praga, în Veneția, în mai multe orașe din Italia chiar. Acolo pun niște tablouri pe jos, iar în momentul în care ai călcat pe ele, spun că le-ai stricat opera de artă și va trebui să o plătești, va trebui să o cumperi practic, să cumperi tabloul. Artiștii de stradă sunt de două feluri, marea majoritate, cred că 90% sunt oameni onești, oameni corecți, doar că trebuie puțină atenție pentru că printre ei se infiltrează și așa zișii excroci. Haideți să discutăm puțin și despre taximetriști, pentru că ei nu aveau cum să lipsească din acest vlog. Taximetriști care vor să profite de turiști, găsim peste tot în întreaga lume. Atena nu face excepție. Sunt mai multe variante prin care vă puteți lua țeapă de la un taximetrist. Șoferul vă va spune un preț umflat pentru călătoria dumneavoastră. Vă va spune că nu este sigur unde se află destinația și că o să plătiți în momentul în care ajungeți acolo. Vă spune prețul la destinație. De cele mai multe ori, în momentul în care vede că sunteți un turist, urmează un traseu mai lung. Dacă nu aveți euro, acceptă și alte monede, dar o să vă schimbe la un curs favorabil lui. O altă greșeală pe care o fac turiștii atunci când iau un taxi este de a nu negocia prețul înainte de a urca. Pur și simplu sunt persoane care se urcă în taxi, taximetristul pleacă, după care încep să discute despre preț, ceea ce este greșit, pentru că unii dintre taximetriști asta așteaptă. Există și Uber în Grecia, recomand aplicația pentru că acolo ești sigur de preț, stabilești prețul dinainte. Există o diferență dacă e să comparăm cu Uberul de la noi, Uberul din România, pentru că aici, în momentul în care chemi un Uber, tot un taxi o să-ți vină. Din câte am înțeles, nu ai voie să faci Uber pe mașina personală, iar de multe ori va veni un taxi galben fără să fie inscripționat Uber pe el. Sunt care au trecut Uber, sunt care nu. Absolut toate taxiurile sunt galbene. Unele au un galben mai deschis, dar altă culoare nu o să găsești. Aceasta este cea de-a doua culoare. Ideea este că în momentul în care chemi un astfel de taxi dintr-o aplicație, ești sigur de preț, nu ai cum să-ți iei țeapă. În momentul în care urci pur și simplu într-un taxi, poți să ai ghinionul să dai peste cine nu trebuie. Nu este o lege, dar se poate întâmpla. Pentru că poți foarte bine să dai și peste oamenii corecți care își fac treaba cum trebuie. Pe lângă Uber există și aplicația FreeNow. Cam așa arată coșurile de gunoi în această parte a orașului. Pur și simplu vii, apeși cu piciorul și se deschide. Nu miroase urât pe lângă ele, ceea ce contează. Doar în partea centrală a orașului am întâlnit așa ceva. Nu te lasă, fiți atenți, pe trecerea de pietoni nu te lasă să treci.
De multe ori este mai rău ca în Asia. Trebuie să ai mare grijă atunci când traversezi, pentru că riști să fii călcat chiar și pe trecerea de pietoni. Celebra excrocherie cu brățara funcționează și aici în Atena. Nu avea cum să lipsească. Am întâlnit-o și în Roma. Am explicat-o și în clipul de atunci, dar repet și în acest vlog pentru că nu știu dacă toată lumea a văzut. Cu siguranță sunt persoane care nu cunosc acest lucru. O persoană foarte prietenoasă din Africa de cele mai multe ori se apropie de tine, te întreabă de unde ești, intră în discuție cu tine, după care îți oferă o brățară cadou în semn de recunoștință, iar în momentul în care o accepți, faci o greșeală din punctul meu de vedere, pentru că va trebui să o plătești, ea nu este gratis. Bine, el îți spune să-i oferi ceva, să-i dai un cadou cât vrei tu, doar că din punctul meu de vedere este o excrocherie, pentru că prima dată îmi spui că e cadou, după care îmi ceri bani. Dacă îmi ceri din prima dată bani, înțeleg și nu o mai trec ca excrocherie. Respect. That is good. Where are you from? Yeah, Romania. Take. No, thank you, my friend. I know. From Jamaica. I know. No. My friend married from Romania. I'm quick. I give you. Thank you. Yeah, I love Romania. No, it's all about peace. No, it's with money, I know. No, it's not about money. I love Romania. Thank you. No. You are a good guy. You are a good guy. I give you. No. Take It's it. okay. Anything you have. From your heart. Nah, From your heart. thank you, Nike. Okay, take. No. I give you. Ok, thank you. Fiți atenți că mi-a dat-o gratis. La asta chiar nu mă așteptam. Știți cum este chestia asta? Te lucrează puțin psihic, pentru că acum te face să te întorci să-i dai ceva, pentru că este oarecum nedrept să o iei pe gratis. Așa că dacă vrei să-i dai ceva, o iei, dacă nu, îl ocolești. Depinde de tine. În această zonă, după cum ați văzut ceva mai devreme, domnul, în momentul în care a văzut că îl filmez, mi-a oferit pur și simplu brățara pe gratis, nu a acceptat bani. Dă bine pentru marketingul lor, dar a făcut acest gest. În schimb, în Roma, dacă observă că îi filmezi, devin foarte agresivi, violenți chiar. Nota 10 pentru terase și cafenele. Dacă tot am ajuns într-o astfel de zonă, haideți să discutăm și despre nota de plată umflată. Acest lucru se întâmplă și aici, și în Atena și în Grecia, nu doar în Atena. Așa că înainte să plătiți la un bar sau la un restaurant, verificați foarte bine nota de plată, pentru că e posibil să aveți parte de surprize. La restaurante uneori vor fi adăugate porții de mâncare sau băuturi pe care nici măcar nu le-ați comandat. Fiind în vacanță sau după o masă delicioasă, această taxă suplimentară vă poate scăpa în momentul în care mergeți să plătiți, așa că uitați-vă pe bon de 2 ori înainte să achitați. Turiștii sunt deosebit de vulnerabili la suprataxare, deoarece unele restaurante ar putea să nu ofere chitanțe sau să nu afișeze meniuri care să arate prețurile reale ale preparatelor. De asemenea, este important să rețineți că proprietarii de restaurante nu pot percepe mai mult decât ceea ce este listat în meniu. Acesta este unul din motivele pentru care noi, în momentul în care călătorim, nu mâncăm, nu intrăm în restaurante unde nu vedem meniul, unde nu vedem prețurile afișate, pentru că de cele mai multe ori îți iei țeapă, fără doar și poate. Nu contează câte țări ai vizitat, nu contează în câte restaurante ai mâncat. Când se întâmplă asta, când nu au afișate prețurile, să știți că îți iei țeapă 100%. Aici nu mă refer doar la baruri și restaurante, acest lucru se întâmplă peste tot, piețe sau mai știu eu de unde vrei să-ți cumperi ceva de pe stradă. În momentul în care nu este prețul afișat, să știți că oamenii vor face un preț special pentru turiști. Acum depinde de fiecare, depinde de voi, depinde de tine, dacă vrei să plătești mai mult pentru un produs sau nu. Să știți că în barurile din Atena mai întâlnim un soi de înșelătorie, oarecum asemănător cu excrocheriile pe care le-am întâlnit în Asia. Fiți atenți cum funcționează. Să zicem că intri într-un bar și consumi ceva singur sau cu prietenii, după care la un moment dat se apropie de tine o persoană sau un grup de persoane care, la fel ca și tine, consumă în acel bar și intră în discuție cu tine. După un timp vă împrieteniți, iar respectivele persoane îți recomandă un bar unde băutura este mai bună, mai ieftină, iar după ceva timp vă îndreptați acolo. În momentul în care ajungeți în barul respectiv, oamenii se vor ocupa de tine, îți vor comanda, îți vor face pe plac, după care la sfârșit va veni o notă de plată colosală, pentru că toată consumația pe care a făcut-o întreg grupul va veni în contul tău. Pe lângă asta vor avea grijă să umfle foarte bine nota de plată, iar în momentul în care nu vrei să plătești sau să spunem că nu ai bani să plătești, oamenii de acolo, oamenii care sunt responsabili cu paza localului, te vor însoți către bancomat de unde ești nevoit să
le plătești, să scoți banii. În caz contrar, lucrurile se pot complica din ce în ce mai mult. Pe lângă toate acestea, la fel ca în Asia, în momentul în care ești bărbat și ești singur într-un bar, să știți că veți avea șansa să fiți abordați de foarte multe fete care se vor oferi să vă țină companie în schimbul unei băuturi, 2, 3, cine știe. Ei bine, ele sunt angajate, între ghilimele, de barurile respective. Cliente false se numesc aceste persoane, le întâlnim mai nou aproape peste tot, în toate barurile turistice, haideți să le spunem așa. Vreau să mai discutăm despre un lucru, nu aș spune că este o excrocherie, dar vreau să-l aduc în discuție pentru că mi se pare extrem de interesant. Este vorba despre apa și pâinea din restaurante. În restaurantele din Grecia este obișnuit ca apa și pâinea să fie aduse instantaneu la masă atunci când vă așezați. Ei bine, pentru a evita să plătiți ceva ce nu v-ați dorit, pur și simplu întrebați angajatul, întrebați ospătarul dacă aceste lucruri sunt taxate suplimentar sau sunt gratuite. Pentru că, din câte am înțeles, în anumite localuri sau pe anumite insule precum Creta, Rodos, apa este gratuită. Eu până acum nu am întâlnit așa ceva în Grecia, avem mai bine de 2 săptămâni și peste tot a trebuit să plătim. Este gratuită, din câte am înțeles, apa de la robinet, apa pe care ți-o aduce în pahar separat, apa îmbuteliată nu este gratuită și da, în momentul în care te așezi la masă la un restaurant, ospătarul vine la tine, îți aduce o sticlă cu apă, iar dacă nu vrei să consumi apă, îi spui că nu îți trebuie și o ia înapoi sau pur și simplu nu o desfaci, o lași pe masă și nu te pune să o plătești. În momentul în care ai desfăcut-o, trebuie să o plătești. Nu este scumpă, dar este un lucru pe care, din punctul meu de vedere, turiștii ar trebui să îl cunoască. Un alt lucru la care un turist trebuie să aibă mare grijă sunt biletele pentru atracțiile turistice, pentru că în aceste zone găsești foarte multe persoane binevoitoare care sunt dispuse să te ajute, ba chiar îți oferă bilete la reducere, unele la jumătate de preț. Eu nu recomand să faceți asta, din contră vă garantez că acele bilete sunt false și nu aveți cum să intrați în niciun obiectiv turistic. Vedeți, cam așa arată un artist de stradă onest. Să revenim la cei ce vă vând bilete false, să știți că în primă fază nu pare, pentru că biletele sunt aproape identice, mai mult decât atât, persoanele sunt îmbrăcate adecvat, par de acolo, par din peisaj, doar că în momentul în care vrei să intri în atracția turistică, te lovești de realitate. În concluzie, cumpără doar din surse oficiale, mergi la fața locului, cumpără de la ghișeu sau de pe site-ul oficial. Sunt foarte multe agenții care vând bilete, agenții serioase, așa că nu te costă nimic să te documentezi 5 minute înainte de a face achiziția. Bilete false puteți cumpăra chiar și pentru ferii aici în Atena, în Pireus mai exact. Să știți că de cele mai multe ori acești indivizi se poziționează fix lângă cei ce vând bilete oficiale, au cumpărat bilete false de lângă ghișeul de vânzare a biletelor. Fiți sigur că în momentul în care v-a vândut biletul, omul a dispărut, nu aveți de unde să-l mai luați, așa că v-ați luat țeapă. Cu toate acestea, în general, Atena este un oraș foarte sigur de vizitat, deoarece în prezent rata criminalității este la un nivel foarte scăzut, mai scăzut decât rata medie a altor orașe europene. Cei 4 din față tocmai au fost perchiziționați de poliție mai devreme, alături de acele tinere care vindeau flori. Cineva i-a cumpărat de încălțat și de îmbrăcat și da, un gest lăudabil. I-a cumpărat un rând de haine, a mers să-i schimbe pentru că avea o mărime prea mare. Da, fără cuvinte, gest de nota 10. Nu a primit doar de încălțat, a fost îmbrăcat din cap până în picioare, șosete, pantaloni, bluză, geacă. Ce să zic, mai sunt și astfel de oameni, puțini, dar mai sunt. Atena este un oraș foarte frumos, cu multe de oferit, iar dacă vă luați măsuri de precauție, vă puteți bucura de o vacanță fără incidente, fără evenimente neplăcute. Fiți atenți și atunci când luați cazare, pentru că zonele Omonia și Victoria sunt mult mai ieftine, apartamentele arată mult mai bine, cel puțin în poze, pentru că în centru cazările sunt mici, vechi
și foarte scumpe, dar Omonia și Victoria sunt cele două cartiere mai periculoase, despre care o să discutăm într-un clip viitor. Tot atunci o să înțelegeți de ce am vrut să fac un clip separat cu acea zonă. Cam atât pentru astăzi. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum și să îl distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Este gratis și mă ajută foarte, foarte mult. Până data viitoare, de aici din Atena, numai bine!